Subiectul al treilea. Prin excreție, viețuitoarele elimină la exterior substanțe nefolositoare, toxice, aflate în exces. La mamifere, excreția este realizată prin sistemul excretor alcătuit din rinichi și căi urinare. Aveți lecția la mine pe canal. Vă rog să rețineți căile urinare exact cum apar în ordinea lor, pentru că s-ar putea să le întâlniți în subiecte. Avem așadar rinichii, căile urinare, ureter, vezică urinară, uretră. Exact în această ordine vreau să le rețineți. Ce ne spun nouă? La subpunctul A, precizați localizarea și două componente structurale ale rinichilor. Structura rinichiului o avem aici. Avem o capsulă fibroasă renală, avem hilul în partea concavă, în adâncitură, iată, în scobitură, partea concavă a rinichiului, nu partea convexă, da? Pentru că apar aceste întrebări. Avem zonă corticală, avem zonă medulară în parenchimul renal. Acestea sunt componente structurale. Așadar, rinichii sunt localizați în cavitatea abdominală de o parte și de alta a coloanei lombare. Prezintă un hil în regiunea concavă, iar parenchimul renal este format din zona corticală și zona medulară. B. Explicați relația funcțională dintre sistemul excretor și celelalte sisteme implicate în realizarea funcțiilor de nutriție ale mamiferelor. La mine pe canal aveți relații între funcțiile de nutriție, în care am explicat cum cele 4 sisteme, sistemul digestiv, sistemul respirator, sistemul circulator și sistemul excretor, conlucrează, da? Și împreună realizează funcția de nutriție a organismului. Iată, am explicat în această schemă, vă invit să urmăriți această lecție să înțelegeți despre ce este vorba, cum trebuia să răspundeți voi la această întrebare destul de dificilă, da? Iată, funcțiile de nutriție, trebuie să precizăm în primul rând cine realizează funcțiile de nutriție. Sunt realizate prin sistemul digestiv, sistemul respirator, sistemul circulator și sistemul excretor. Sistemul digestiv asigură nutrienții necesari organismului. Sistemul respirator asigură oxigenul necesar în celule pentru arderea substanțelor organice și obținerea energiei, rezultând dioxidul de carbon care va fi eliminat. Nutrienții și gazele respiratorii sunt transportate de sistemul circulator prin sânge, iar sistemul excretor asigură filtrarea sângelui, eliminând din organism substanțele nefolositoare sau aflate în exces și substanțele toxice. Deci curăță practic sângele rinichiul, da? Sângele care este atât de important pentru că el realizează acest transport al nutrienților și gazelor respiratorii în organism. Pentru acest subpunct, dacă ați explicat cum trebuie, veți primi 3 puncte. La subpunctul C, trebuie să construim 4 enunțuri afirmative, câte 2 pentru fiecare conținut. Excreția la plante. Excreția la plante constă în eliminarea apei în exces prin transpirație sub formă de vapori sau prin gutație, apa fiind sub formă de picături. Da? Deci când apa este eliminată sub formă de vapor vorbim de transpirație, când este sub formă de picături procesul se numește gutație. Încă un enunț, transpirația are loc preponderent la nivelul frunzelor prin stomate. Nu vă pierdeți în detalii, nu are rost. Da? Ce noțiuni sunt de bază și pe care voi le-ați reținut, pe acelea le scrieți. Boli ale sistemului excretor la om, cauze și prevenire. Avem de asemenea principalele boli ale aparatelor organismului uman și boli ereditare pentru bacalaureatul de 9-10. Mai este un videoclip în care avem bolile din 11-12 de la anatomie. La aparatul excretor avem litiază renală și insuficiență renală. Cauză, manifestare, prevenire, exact cum se cere pentru BAC. La acest subpunct vom scrie
Litiaza renală, atenție, trebuie să spunem și cauze și prevenire. Este provocată de alimentație prea bogată în carne și poate fi prevenită printr-o alimentație echilibrată. Logic. Insuficiența renală acută este provocată de intoxicații cu medicamente sau alte substanțe toxice și poate fi prevenită prin evitarea abuzului de medicamente și tratarea infecțiilor conform recomandărilor medicale. Și am ajuns la subiectul 2. Țesutul nervos este alcătuit din neuroni și celule gliale. Precizați 3 funcții ale celulelor gliale. 3 funcții ale celulelor gliale sunt de protecție a neuronilor, lor rol trofic, pentru că formează șteaca de mielină, da? Și previn accesul substanțelor nedorite în țesutul cerebral. Iată încă o altă funcție. B. Scrieți un argument în favoarea afirmației următoare. Structura unui țesut corespunde funcției îndeplinite. Aici puteți să explicați, să descrieți orice țesut, animal, da? Sau vegetal, cum alegeți, și explicați corelația cu funcția îndeplinită. Respectiv, eu am ales, mi se pare mai simplu, țesutul epitelial glandular. Este format din celule dispuse în cordoane celulare sau foliculi. Aceste celule au capacitatea de a elabora produși de secreție. Țesutul epitelial glandular intră în structura glandelor și această alcătuire a țesutului corespunde funcției îndeplinite. Bun, și la subpunctul C avem componentele neuronului. La descrierea țesutului nervos am vorbit despre alcătuirea neuronului, corp celular și prelungiri celulare. Prelungiri reprezentate de axon, care este prelungirea unică, și de dendrite. Cum formulăm noi în 3 fraze această structură, aceste componente? Iată, neuronul reprezintă unitatea structurală și funcțională a sistemului nervos, capabilă să genereze și să conducă impulsuri nervoase. Neuronul este format din corp celular și prelungiri neuronale. Acestea sunt reprezentate de dendrite și axon. Atenție, trebuie să faceți fraze. Eu am făcut o frază introductivă și mai fac încă 3, maxim 4, conform cerinței, nu depășiți. Mai departe, corpul celular este delimitat la exterior de neurilemă, membrana neuronului, și conține în interior neuroplasma, citoplasma neuronului, cu organite comune, dar și organite specifice, neurofibrile, cu rol mecanic de susținere, și corpii tigroizi cu rol în metabolismul neuronal. Ultima frază voi face despre prelungiri. Axonul este o prelungire unică, conduce impulsul nervos celulifug, adică fuge din celulă, da? Asta e corpul celular, acesta este axonul, da? Deci, celulifug înseamnă că fuge din celulă, așa, prin axon, da? Deci, conduce impulsul nervos celulifug, iar dendritele sunt prelungiri care recepționează și conduc impulsul nervos celulipet, adică intră în celulă. Iată, intră în corpul celular. Și am făcut 4 fraze despre componentele neuronale. Nu vă stresați să găsiți noțiunile specifice înaintea așternerii pe hârtie a ideilor principale, bineînțeles pe ciornă faceți acest lucru. După ce ați făcut 3-4 fraze, hai să vedem care sunt noțiunile specifice. Este imposibil să nu găsim 6 dacă am tratat ce ne-a cerut subiectul, componentele neuronului. Păi hai să vedem. Pot să iau și impuls nervos, dar hai să văd, vreau să iau componente. Neuronul este format din corp celular, da? Prelungiri, dendrite, axon. Iată 3. Scriu corp celular, dendrite, axon, mai îmi trebuie încă 3. Eu am mult mai multe pentru că am neurilemă,
neuroplasmă, neurofibrile, da? Și corpi tigroizi. Ia să punem noi, punem neapărat astea, neurofibrile, corp tigroizi și neuroplasmă, poftim. 1, 2, 3, 4, neurofibrile și corpi tigroizi sau corpusculini să se mai numesc, da? Și am 6 noțiuni specifice. Pentru fiecare noțiune specifică enumerată primesc câte un punct, adică 6 puncte. Pentru cele maxim 4 fraze primesc încă 4 puncte dacă sunt corecte din punct de vedere științific. Da? Sper că v-ați descurcat. Nu fiți dezamăgiți dacă obțineți o notă mai mică. Subiectul a avut un grad de dificultate ridicat, țin să precizez acest lucru. A fost un subiect destul de complex, aveți timp să recuperați. Eu o să încerc, în limita timpului disponibil, să vă ajut cu alte teste rezolvate. Vă spuneam din cele mai vechi, pentru că acelea sunt un pic mai în amănunt. Până data viitoare, vă doresc multă sănătate și spor la învățat și vă pup, ne vedem curând. La revedere!